Doina de Mihai Eminescu. De la Nistru până la Tisa, tot românul plânsumisa că nu mai poate străbate de atâta străinătate. Din Hotin și până la mare vin muscalii de-a călare, de la mare la Hotin mereu calea ne-o ațin. Din Boian la Vatra Dornii au umplut-o mii de corni și străinul te tot paște de nu te mai poți cunoaște. Sus la munte, jos pe vale, și-au făcut dușmanii cale, din Sătmar până în Săcele, numai vaduri ca acele. Vai de biet român, săracul, îndărât tot de caracul, nici-i merge, nici se îndeamnă, nici este toamna toamnă, nici e vară vara lui, și străin în țara lui. De la turnul Dorohoi curg dușmanii în puhoi și se așează pe la noi. Și cum vin cu drum de fier, toate cântecele pier, zboară păsările toate de neagra străinătate. Numai umbra spinului la ușa creștinului. Își dezbracă țara sânul, codrul, frate cu românul, de secure se tot pleacă și izvoarele îi seacă, sărac în țară săracă. Cine au îndrăgit străinii, mâncai-ar inima câinii, mâncai-ar casa pustia și neamul nemernicia. Ștefane, măria ta, tu la Putna nu mai sta, lasă arhimandritului toată grija schitului, lasă grija sfinților în seama părinților, clopotele să le tragă ziua întreagă, noaptea întreagă, doar s-a îndurat Dumnezeu ca să-ți mântui neamul tău. Tu te înalță din mormânt, să te aud din corn sunând și Moldova adunând. De-i suna din corn odată, ai să adun Moldova toată. De-i suna de două ori, îți vin codri în ajutor. De-i suna a treia oară, toți dușmanii or să piară din hotară în hotară. Îndrăgi arciorile și spânzurătorile.